Bună ziua, dragii mei, sunt Tarotela cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord, învărsător, etalare pentru martie, aproximativ 2022. Îmi pare rău că am întârziat, dar vineri m-am hotărât să fac pomană și știți cum e. Și cu colivuțele, până se pregătesc și cu alte lucruri care înseamnă acest lucru. Așadar, am spus, la alte niveluri nu există calendarele noastre și e bine nici voi să vă fixați motamo între 1 și 1 ale lunii. Dar, în timp ce am amestecat, au venit niște cărți care vor să spună ceva. A venit diavolul pentru unii dintre voi. Dragii mei, mie nu-mi place să asociez această carte zodiei Capricornului, pentru că oricine poate să fie în această vibrație, atât timp cât alege o vibrație de joasă calitate, o vibrație imorală, o vibrație interesantă. Interesant, mă uitam la semnul lui. Da? Alege să nu trăiască autentic, ceea ce totuși pentru vărsători e o mare provocare, pentru că lecția pe care o primim prin planetele pe care le avem în vărsători este de fapt lecția autenticității. Dacă aveți o energie care vă tentează, cineva care vă tentează, un personaj la distanță, la care poate într-un fel sau altul țineți, dar știți bine, simțiți că vă și ține în această energie, patul de monede poate să însemne că țineți, dar poate să reprezinte și un așa același lucru, da? Că vă ține într-o vibrație prea materială, prea pământeană, în condițiile în care voi, unii dintre voi, vreți să renașteți. Unii dintre voi vreți să vă transformați viața, vreți să înțelegeți lucruri care țin de spirit și nu puteți în această energie. Poate altcineva vă consideră pe voi o tentație. O tentație. Și acești oameni, clar este între voi și această persoană, că sunteți voi tentația, că sunt ei tentația, poate sunteți și unul pentru celălalt tentație, da? E o distanță între voi, dar distanța asta este pusă de divinitate ca să găsiți soluții spirituale, pentru că trei de pute pentru mine e o carte spirituală. Să găsiți soluții spirituale la această energie foarte pământeană. Probabil că ei vă tentează, ei nu se pot deschide pentru unii dintre voi. Ei au niște frici, ei au niște energii toxice și voi vreți să mergeți mai departe, să descoperiți alte orizonturi, să renașteți. Vedeți unde sunteți, pentru că mesajele, chiar dacă vin la vărsător, pot să fie din perspectiva voastră sau a celor cu care aveți de-a face. În continuare, după judecată, apare valetul de bâte. Vreți să manifestați altceva, ceva nou, un nou ciclu, da? Să fiți liberi. Și diavolul, numai libertate nu înseamnă. Din potrivă, după cum vedeți, ia uitați ce imagine diferită între un personaj care este ținut în lanțuri și un personaj care este liber. Dacă e distanță între voi, mulțumiți pentru că e distanță. Pentru că diavolul, cât ar fi el de frumos, că e frumos, măi, da? E sălbatic, e atrăgător, e magnetic diavolul, când vrea să fie în așa fel încât să vă atragă, își arată cele mai spectaculoase calități, pentru că are și calități, mai ales fizice. Dar nu e suficient. Interesant este că la capătul setului de cărți aveți o regină de cupe, aveți niște emoții, aveți dragoste sau cineva care vă iubește. Și iar distanța aceasta, lumea și luna. Repet, dacă este un personaj la care țineți, sau ei țin la voi, da, există sentimente frumoase între voi, există și multe frici cu diavolul și luna, există și multe frici. Și trei de bâte și lumea arată că, repet, distanța, deci se confirmă, distanța dintre voi vă îndeamnă să meditați un pic. Să meditați un pic și să vă reconsiderați direcția pe care vreți să o manifestați. Înainte de etalarea voastră, chiar am avut o revelație referitor la această carte la lună. Deși începuse să gândesc pe un alt subiect și brusc a apărut, poate cine știe când o să vă povestesc. Aici este. Posibil pentru unii să aveți marcaj între lună și capricorn, chiar dacă sunteți vărsători și acolo opozițiile acelea să vă creeze niște probleme, sau Saturn, învărsător, să
vă îngreuneze niște manifestări, dar vă îngreunează pentru că Saturn este Satan, Saturn, Satan, diavolul, da? Tocmai ca să vă regăsiți libertatea, să renașteți. Dacă nu renașteți după acest tranzit saturnian, e grav. E grav. Ce vreau să zic cu luna și un nou capitol se poate deschide, depinde de voi. Dacă vreți să rămâneți deschiși către dragoste, către lucruri înalte, renașterea pe care am văzut mai devreme, da? Sau dacă vreți să manifestați fricile, pentru că luna înseamnă, cel puțin această carte înseamnă mai mult frică decât intuiție. Și cu diavolul susține această tendință. Pentru unii dintre voi, poate un personaj cu marcaj puternic în semn de apă să facă parte din această tentație sau, nu știu, situație. Hai să vedem ce alte mesaje vin. Vărsător, soarele în mesaj, ascendent nodul nord în vărsător, aproximativ martie 2022, la mulți ani, doamnelor, pentru mâine, mâine 8 martie, să fiți frumoase, sănătoase, puternice și libere. Libere în gândire, în simțire și în ceea ce vreți voi să manifestați. Vărsător, soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în vărsător. O carte, spiritul vostru sau altcuiva care influențează cât de cât sau un mesaj. Ceva care vă influențează, ori vă inspiră. Nu e una și aceeași. Ia, asta vrea să stai. Ia uite, egalitate. 14 este numărul temperanței și temperanța este cea care, prin răbdare, prin rugăciune, prin curățenie energetică, vindecă diavolul, vindecă fricile, orgolii, ambiții. Și prin credință vă eliberați de lanțurile prin care cineva încearcă să vă țină. Interesant. Autenticitate. 17, că 17 numărul stelei, da? Prin credință vă găsiți autenticitatea. Poate să fie un profesor pentru unii dintre voi, dar vedem. Hai să vedem. Soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord. Trei de monede, o colaborare cu cineva sau un triunghi. Că este la locul de muncă, că este în altă parte, e un triunghi. Ce apare? Spânzuratul. Încercați să vedeți lucrurile dintr-o nouă perspectivă. Chiar dacă ați stat pe loc, poate chiar și acum stați unii dintre voi, sau ați trecut prin multe sacrificii, vedeți alte perspective. De ce s-a întâmplat? Găsiți-vă credința, că tot vorbeam de credință. Ia uite, 7 de bâte. Sunteți, fiți un pic poate mai defensiv și intrați într-un glob energetic în care vă protejați de atacurile energetice. Interesant, trebuie să vă regăsiți, da, trebuie să vă protejați de atacurile energetice, că tot am văzut diavolul, de o tentație încercată, sau poate cineva încearcă să reziste tentației voastre, poate să fie și invers, vedem. Hai o dată, de două ori și de trei ori. Da? Martie 2022. Central. Marele Preot. Pentru unii poate să fie cineva, deși, repet, nu-mi place. Marele Preot nu înseamnă un zodia taurului, dar vă place să zic așa ceva. Vă zic. Deși nu prea îmi place un să fac cum vă place vouă. Însă, Marele Preot reprezintă credința. Dar dincolo de restricții, dincolo de reguli, pentru că Marele Preot foarte ușor poate să facă pact cu diavolul. Oricând. Hai să vedem provocarea. Roata norocului, aici este. Să ieșiți din restricții, din reguli, din religii învechite și nu vorbesc, n-am nimic nici cu vechiul, nici cu religia, nici cu regulile, nu. Sunt un om care le respectă. Am un Saturn destul de bine plasat la categoria asta. Ideea este că trebuie să păstrați ce este bun, din ce este vechi, din religie vechi, din religia, educația, cultura în care v-ați născut. Și să faceți schimbările necesare ca să puteți să evoluați.
în trecut, ia uite judecata, de mai mult timp vreți să renașteți. Nu e de ieri de azi, de mai mult timp simțiți că este cazul să ieșiți dintr-o energie toxică, din tradiții, poate să fie și o căsnicie pentru unii, sau un contract, într-o formă sau alta, spiritual sau mai puțin spiritual, dar ține foarte mult de educație, de tradiții, de restricții. Da? Aici este. Dacă stați pe loc, nu puteți să ajungeți la această lumină. Și atunci trebuie să urcați, trebuie să faceți mișcare, valetul am văzut. Și dacă nu vă puteți mișca fizic, de fapt e un stairway to heaven, este o scară către rai. Ieșiți, faceți altfel de mișcare. Mișcare energetică, spirituală. În ultima vreme, 8 de cupe. Poate că undeva cineva a încercat să renască ceva cu voi sau în momentul în care voi ați avut primele tentații de renaștere, au apărut niște tentații, atacuri, să zic. Mai mult sau mai puțin energetice, poate chiar fizice, cineva v-a blocat. Este că totuși în ultima vreme ați învățat chiar cum să vă detașați emoțional. Sunteți foarte deciși să vă eliberați de o pasiune care v-a ținut într-o confuzie. Focul e aici într-o ulcică. A fost dragoste, într-adevăr. A fost o dragoste. Dar nu se compară cu soarele pe care îl descoperiți voi prin experiențele voastre proprii, da? Prin această autenticitate. Dar trebuie să munciți. De cupe. Poate cineva v-a părăsit, o să clarificăm. Dar, dacă vă părăsește, dragii mei, nu mai plângeți. Rejection means protection. Adică, este protecția voastră dacă cineva vă părăsește sau încearcă să se detașeze, tot mai bine că aveți timp de renaștere, da? De schimbare de energie, de a călători în alte dimensiuni sau în alte variante ale voastre. Undeva în viitor apare nebunul. Are cineva un ametist, acum văd. Are cineva un ametist în mână. Încercați să, da, să uitați trecutul și să manifestați un viitor mai bun. Ceva de la zero trebuie să se manifeste, dar zero este punctul acesta al tuturor posibilităților infinite. Vom vedea ce înseamnă nebun. Dar înseamnă și un oarecare risc. Hai să vedem în prezent. În prezent am văzut mai devreme 7 de bâte. Protejați-vă. Poate sunteți obosiți. Trebuie să vă protejați. Dacă cineva v-a părăsit și vă mai trimite sau încearcă să vă mai trimite energetic, telepatic, ceva gânduri, încercați și vă protejați. Sau poate cineva se protejează de voi. Vedeți cum e? Hai să vedem. Am zis că întotdeauna este și viceversa. Dar hai, dacă ar fi să vorbim doar de voi, toți avem dușman, toți avem... Și pentru că a fost diavolul mai devreme, diavolul înseamnă un mod să-i tentație. Poate să fie o cosnicie cu mare preot sau o relație de lungă durată toxică sau un contract la locul de muncă toxic, niște situații toxice care vă țin, vă înlănțuiesc, da? Învățați să puneți granițe personale și să vă vindecați, să vă protejați energetic. Da, nu mai contează ce vine la clarificare. Deocamdată, ideea este că voi trebuie să mergeți către soare, aveți aici credința să vă regăsiți credința în suflet și să faceți un pic de mișcare. Pentru că aici e provocarea, toate cărțile acestea pe orizontale, vedeți? Aceasta este o mișcare de o mișcare energetică, emoțională, mai bine zis. De la un foc la un alt foc, la sursă. Și lăsați în urmă niște emoții. Dar această mișcare, repet, este invizibilă din punct de vedere fizic. Așadar, toate cărțile pe orizontală, aici vreau să ajung, reprezintă o perioadă în care stați. Nu acționați așa de mult, că tot văzuserăm spânzuratul. Provocarea este să ieșiți din această stagnare și să vă mișcați. Poate provocarea este să vină cineva să iasă din stagnare și să schimbe energia. Poate și asta veți trăi și veți vedea.
Sfatul este, cavalerul de bute, bucurați-vă de viață. Dacă v-ați protejat o perioadă, mențineți tehnica aceasta. Nu zic să nu vă mai protejați, mențineți-o, dar manifestați și acest cavaler de bute. Bucurați-vă de viață, de prieteni care vă aduc stabilitate și voie bună. O să clarificăm. Exterior, 8 de spade. Ia uite, cineva își face stres. 8 de spade, 8 de cupe. Probabil că voi v-ați detașat de un personaj care nu acționa cum ați fi vrut voi. Nu acționa și atunci asta e. Și acesta stă pe loc și se uită în oglindă. Se gândește. E blocat mental, nu găsește soluții. Și atunci dacă ei nu găsesc soluții, se manifestă defensiv, încearcă să se detașeze emoțional și vă țin pe loc. Voi găsiți-vă credința și ieșiți din această energie. Seamănă cu ce văzuse mai devreme în diavolul, da? Cineva care este legat, da? Nu se poate exprima, manifesta, acționa. E problema lor. Voi bucurați-vă de viață. De ce vă este teamă? De 5 de monede. De că vă părăsește cineva, nu e cazul. Nu e cazul să vă fie teamă, că întotdeauna aici, dacă vă păstrați credința și vă mișcați conform acestei credințe, nu mai este o provocare, va fi o colaborare, da? Provocarea este să găsiți soluții și voi. N-a manifestat credința, creșterea, dar a nu sta pe loc. Și a vă schimba, repet, direcția. Dacă încă suferiți din cauza abandonului, vindecați-vă, diavolul și luna ar putea să atragă atenția asupra unor traume vechi din copilărie, probleme care țin de finanțe, vă este teamă de faptul că nu puteți să vă susțineți singuri, că nu puteți să fiți independenți, nu e. E o teamă. 5 de monede. Abandonul vostru sau al cuiva? Problemele voastre financiare sau ale cuiva. Dar cine s-ar putea să vă fie grijă pentru acest personaj, că e exterior și seamănă, da? Își face griji și se simte abandonat. Că a fost o detașare, a fost un soi de părăsire, să zic. Dacă vă e grijă, nu musai teamă pentru acești oameni, dragii mei, trebuie să-și învețe lecțiile singuri. Nimeni nu poate să învețe lecția pentru celălalt. Dar acest personaj trebuie să-și ia cheia, să deschidă ușa și să iasă. Nimeni nu ține nici aici personajul în legat. Și interesant este că ei, așa se văd, este proiecția lor, dar de fapt ei nu sunt legați. Vedeți? Ei nu sunt legați aici. Ia. Așa se văd ei, e impresie, este o iluzie, este luna. Diavolul creează iluzii, impresii. Ce vă doriți? 3 de cupe, să vă bucurați de viață, să vă întâlniți cu sufletul vostru pereche, să aibă curajul eventual sufletul vostru pereche să se elibereze. Da? Să aibă curajul. Voi oricum, repet, sfatul este să vă bucurați de viață, de prieteni, de primăvară. Ce reușiți să faceți? Interesant, împăratul. Să manifestați echilibru. În primul rând, acest împărat vă reprezintă pe voi, da? Și interesant, acest cavaler de bute, în aceste de cărți noi, mă pupă mama, aveți aici un patru de bute, vedeți? Așa a vrut artistul sau artista să facă acest să de cărți. Adică, așa aventuroși, cu chef de viață, aventuroși, nu aventurier, da? Cu chef de viață vă puteți găsi stabilitatea, puteți explora, pentru că împăratul e stabil, dar e și puternic, are un imperiu și imperiul acesta s-a construit manifestând măcar din când în când acest cavaler. Poate cândva au fost împăratul. E o poveste, da? Împăratul a fost cândva cavaler, gen Napoleon. Înainte să ajungă împărat a fost și el ostaș, da? Și atunci a crescut în grad. Ideea este că trebuie să explorezi ca să ajungi la un grad de stabilitate. O să vedem ce înseamnă împăratul. Hai să vedem în continuare.
Dar până vom vedea ce apare și la clarificări și ce apare în continuare, sfatul tarotului este să manifestați voi echilibru în voi înșivă, adică credință. Credință. Și 10 de cupe. Aici este 10 de cupe. Fericire. Wow! Eremitul. Regina de monede. Pentru unii este o tăcere între voi și un personaj foarte important care simte, se simte fericit în preajma voastră și voi vă simțiți fericiți în preajma lor, dar probabil că acest personaj deocamdată visează. E o tăcere între voi în care voi trebuie să vă găsiți, repet, și cheful de viață, aveți multe de manifestat, chef de viață, stabilitate financiară, regina de monede, mai ales dacă sunteți în cinci, în cazul în care v-ați separat de o familie, de cineva, de un contract. Aveți de învățat granițe personale, protecții tehnice, de protecție energetică. Aveți multe de făcut. Adică dacă cineva va părăsi, dacă voi v-ați rupt de o structură tradițională, asta nu înseamnă, de-aia înseamnă apare și roata norocului. Pentru că nu stați pe loc, trebuie să explorați viața din mai multe perspective. Dar, repet, o să clarificăm. Doamnelor, dar și domnilor, dar în primul rând, doamnelor, pentru că e totuși o energie feminină, concentrați-vă pe cariera voastră. Regina de monede foarte muncitoare și implicată în viața sa profesională. Implicați-vă în viața voastră profesională. Dați-vă timp. Interesant, eremitul. Izolați-vă din când în când și dați-vă timp să înțelegeți ce înseamnă iluzie, ce înseamnă fericire, ce înseamnă stabilitate, ce înseamnă tradiție falsă sau îngrădire, da? De dragul falsei stabilități, să acceptați niște reguli, niște îngrădiri, da? Meditați, aveți lucruri multe de făcut. Da. În principiu, hai să vedem. La capătul setului de cărți, cavalerul de monede, valetul de spade, regina de spade. Cineva v-a păcălit sau dacă nu v-a păcălit, a fugit. A fugit din spațiu, din timp, din spațiu. Glumesc, dar a fugit de la locul faptei. A fugit de implicare, a fugit de cuvântare. Și a provocat acest spânzurat, această stagnare. În stagnare, dragii mei, că sunteți voi regine de spade, bărbați, femei, nu contează, meditați, găsiți-vă înțelepciunea în această perioadă, găsiți-vă lumina, nu doar înțelepciunea, nu doar înțelepciunea. E o diferență între a acumula informații, a cunoaște și a înțelege, da? Aici este. Amândouă mână-mână spânzuratul și cu regina de spade, spade, creează o ființă foarte înțeleaptă, care are cunoștințe, dar și înțelege lucrurile din altă perspectivă. Dacă personajul care a fugit, sau poate voi ați fugit de ceva, v-ați fugit de voi, de eu știu ce, v-ați provocat această perioadă destul de lungă de stagnare, de sacrificii, acum înțelegeți că, ia uite-ne, Evrica, poate printr-o carte, pur și simplu, puteți să explorați alte zone, cum am zis. Aveți, vi s-au aprins beculețele. Vi se vor aprinde, dacă nu s-au aprins. Vi se vor aprinde beculețele în timp ce citiți ceva. Da? În timp ce meditați. Dar trebuie să meditați. Și veți înțelege cum puteți să vă reconstruiți voi. Apropo, să ajunge la această regină de monede mai greu, că de a venit a patra, să zicem, să vă manifestați stabilitatea mai greu, într-adevăr, să vă manifestați fericirea mai greu, dar cu răbdare, da? Și cu tenacitate. Cavalerul de monede. Hai acum să clarificăm și vom schimba, într-adevăr, mesajele, dar acestea care au fost puse rămân. Nu uitați că întotdeauna le puteți manifesta în oglindă, da? E și viceversa. Când vorbesc despre voi, poate e vorba de altcineva, se întâmplă. Pentru că, de ce se întâmplă? Pentru că, de obicei, când comunicăm cu cineva, avem acolo niște conjuncții, da?
niște aspecte, să zicem. Aveți și voi planete în semne de aer, au și ei planete, chiar dacă sunt altă zodie, da? Chiar dacă, să zic, sunt semne de apă, au și ei planetele lor în semne de aer, eventual. Sau poate voi aveți planete în semne de apă și atrageți anumite zodii. Da, zic. Poate să fie și invers. Clarificăm, te rog frumos, pentru vărsători, această... În principiu, hai, înainte să încep clarificările. Există un personaj căsătorit, pe scurt, da? Există un personaj foarte căsătorit și foarte tradițional. Dacă nu e căsătorit, este foarte tradițional și foarte controlat. Care s-a simțit bine lângă voi, lângă care și voi v-ați simțit bine, dar ceva din cauza acestei dorințe de control, a restricțiilor, a contractelor, inclusiv căsătoriei, da? Nu s-a putut manifesta o fericire 10 de cupe și s-a manifestat tăcere. Da, repet, tăcerea, detașarea, sentimentul de abandon, stresul de ambele părți, nu doar de partea voastră și de partea lor, este o avertizare că trebuie să înțelegeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. Repet, să vă găsiți lumina, să vă găsiți steaua, să vă găsiți direcția și în primul rând pe cont propriu, orice ar fi. Trebuie să fiți voi bine cu voi înșivă și în momentul în care noi suntem bine cu noi înșine, ne va fi bine lângă oricine, în principiu. Și dacă noi ne e bine lângă oricine, cei care ne creează disconfort pot să plece pentru că noi stăm în picioare. Da? Sfatul, dacă contează, clarificăm, mare preot central. Clarificăm, ia uite, 4 de bute. Iar casă. Justiția. Iar contract. Am zis cineva căsătorit. Dar față de care aveți pasiune. Și ei au pasiune față de voi. Posibil iar o iau dragoste secretă. Eventual. Da, este. Vă simțiți bine împreună? Nu ce nimic că nu sunteți bine împreună. Dar mai sunt și alte persoane în viața unora, ale voastre, ale lor. Clarificăm roata norocului. Interesant, da? Și aici sunt tot 4 bute, da? Poate pentru unii să fie o atracție în afara casei. Dar, un mesaj. Oricum o să clarificăm și cavalerul de bute. Da? Nu mai contează asta. Clarificăm roata norocului, provocarea. Clarificăm roata norocului, faz multe, te rog. Roata norocului pentru vărsător, soare, lună, lună, să ascende nodul nord în vărsător. Vărsător, roata norocului, provocare, în carte, clarificăm roata norocului. Luna. Cineva eventual cu planete semne de apă ar vrea să schimbe energia. Ar trebui să mai iau încă o carte. Eventual vrea să schimbe energia cineva, nu contează acum dacă are planete semne de apă, într-un mod secret. Că am văzut Marea Preoteasă și Regina de Cupe, da? E o dragoste care trebuie deocamdată ținută în secret pentru că nu s-au rezolvat niște probleme contractuale. Acum, dacă sunteți în starea de frică, de confuzie, schimbați energia, alt mesaj. Schimbați energia. Eliberați-vă de frică. Dragii mei, dacă ascultați tarot, nu ascultați tarot pentru predicțiile pe care le auziți în stânga-dreapta, ci pentru confirmări. Tarotul să vă confirme ceea ce intuiți voi. Ceea ce plănuiți voi nu să vă aducă, poate pe aici, pe acolo, dar dacă vă ghidați viața doar după etalele de tarot, vă zic, intrați într-o confuzie. Discerneți, apropo, asul de spade, discerneți. Acum, cine ar vrea să vină eventual, poate sunteți voi doritori să ieșiți, să schimbați energia cu un personaj care v-a creat confuzii, e confuz, că avem 8 de spade, e confuz, a detașat emoțional pentru că nu știe să-și controleze emoțiile.
Și poate să fie o detașare aparentă. Pentru că dacă a plecat de lângă voi 8 de cupe, acesta este foarte stresat în continuare și foarte confuz. Schimbați energia, nu stați în energia asta, nu vă mai gândiți. Ia, uite, asul de spade, regele de cupe, da, faetonul, steaua. Cineva speră la voi, dar, dragii mei, dacă sunteți independenți, este minunat. Vai, de ce mă mănâncă nasul, asta e de bine. Dacă sunteți unul dintre voi, sunteți independenți. Și e minunat. Celălalt este căsătorit și, uite, suferă, săracul, suferă sau săraca, asta e, suferă. Are inima frântă în spatele acestui contract. Poate nu e căsătorie, poate e job. Și jobul ține legat, dar există multă speranță cu nouă de cupe și steaua. Steaua nu înseamnă vărsător, vă asigur că nu înseamnă vărsător. Nici faetonul, nici regele de cupe nu înseamnă regele de... nu înseamnă zodia racului, pentru cine fixează chestia asta. Dar, știți, și acel personaj știe, amândoi știți că există dragoste, există atracție, există distanță și dorința de a manifesta acest vis. Dar mai sunt multe alte probleme. Dar important e că înțelegeți. Și eventual înțeleg și ei. Clarificăm luna pentru vărsători. Luna și roata norocului. Provocarea, luna și roata norocului. Luna, clarificăm de ce apare luna peste roata norocului. Iac, da, a venit invers, ia. Da! Este un personaj care până acum nu a vorbit, valetul de monede și valetul de bâte. Aceștia sunt vorbăreți, sunt creativi, sunt inovativi, sunt practici, sunt inspiranți la un moment dat. Dar au venit cărțile invers. Asta este confuzia creată de cineva. Da? Asta e confuzia, e luna. Faptul că nu vorbește nu înseamnă că nu simte. Am văzut cărțile în spate. Asul de spade, regele de cupe. Da, simte. Înțelege. Dar nu comunică. Nu știu de ce nu comunică. E problema lor, frica lor, confuziile lor. Da. Și atunci, în primul și în primul rând, voi trebuie să ieșiți în această energie pentru că nu este bine pentru voi. Că ei vin, că ei vor ieși, treaba lor, veți trăi și veți vedea, repet, important e ca voi să ieșiți. Da? Voi trebuie să ieșiți. Ia. Marea preoteasă și cavalerul de cupe. Și spânzurat, un personaj care se stresează, care poate de-abia acum vede lucrurile dintr-o altă perspectivă, ar vrea să vină romantic înspre voi, iar în secret, vă m-am săturat de secretele astea. Ieșiți. Vedeți-vă, bucurați-vă de viață, cu prietenii, nu zice nimeni să vă duceți acum să săriți pe X sau pe Y, nu, cu prietenii voștri buni. Cavalerul de bâte, aici cu 4 de bâte, are niște prieteni buni în preajmă care le oferă stabilitate și se pot bucura de viață. Fiți creativi, dansați, cântați, călătoriți. Repet, asta nu înseamnă libertinaj, nici aventurism. Judecata, nu mai zic judecata, 8 de cupe în ultima vreme, 8 de cupe. Poate că voi v-ați detașat. A zis, măi, ce rost are să mai încerc, să mai aștept, ia să-mi văd eu de soarele meu, ia, 8 de cupe, iau. Da, va apăsa și pe voi, 10 de bâte, această energie toxică, da? Și vreți să vă transformați, să vă eliberați, o flacără aici, da? Diavolul, e o tentație. Sau e o pasiune care nu se poate manifesta la nivel atât de mic, da? Atât de mic. Nu aveți nevoie de manifestarea spiritului vostru creator într-o altă direcție. Vă consumă și pe voi și pe ei. Poate că ei, repet, alte mesaj, au încercat să se detașeze de atracție pe care o simt față de voi pentru că este foarte mare și îi consumă. Dar ce mai consumă, afară de atracția asta, îi mai consumă o relație stabilă, un job eventual cu multe restricții,
O călătorie, interesant, foarte grea, trebuie tot timpul, își iau bagaje, fac naveta, interesant, poate este cineva care face naveta pentru job, job casă, job casă, casa aceea tradițională și este epuizat și uite așa apare tentația și este prea mult pentru acești oameni și atunci încearcă să se detașeze. Că sunteți voi, că sunt ei, vedeți care sunteți. Ideea este că nici căsnicia 10 de bute și nici jobul nu sunt prea fericite, da? În ambele personajul se simte legat, da? Ia uitați. Aici este exterior. Acest personaj se simte legat. Voi și apare acum și pasiunea pentru voi. Și atunci, ce face? Se detașează de pasiune și rămâne în legăturile clasice, tradiționale. Problema lor. Ia uite. În loc să manifeste temperanță, vindecare, soarele. Deocamdată au ales. Interesant, poate pentru unii această alegere despre care am povestit să fie mai veche, dar acum, în ultima vreme, pentru că am văzut asul de spade, dacă oamenii aceștia s-au detașat de voi, să-și dorească să vină către soare, da? Să-și dorească să manifeste, ia uitați, trezire spirituală, fericire, cu răbdare, cu răbdare. Da? Acest personaj să înțeleagă că trebuie să aibă răbdare, da? Trebuie să aibă răbdare. Da. Și cum să zic, dacă a avut răbdare în situațiile celelalte toxice, și atunci, de ce să nu ai răbdare într-o situație care îți aduce fericirea? Eu aici nu înțeleg pe cei care au avut atâta răbdare cu energiile karmice din viața lor, cu personajele karmice, da? Ai răbdare să-i trezești, să-i ajuți, să fii alături de ei, să le demonstrezi și ei tot timpul sunt nemulțumiți și tot aia și tot aia. Ai răbdare ani de zile în relații karmice și nu poți să ai răbdare într-o relație cu un suflet pereche sau un om care îți aduce fericirea? Aici este o problemă a multora. Probabil având răbdare și implicându-se și consumă energia, dar cu credință, cu credință, poți să începi să manifesti. Un nou ciclu, e un opt aici, interesant, da? E un nou ciclu. Clarificăm 7 de bâte. În prezent, 7 de bâte. Rămâneți în bula voastră, da? De energie roz, de iubire necondiționată, de credință. Iac, da. Vindecați-vă, 4 de spade. Vindecați-vă sufletul, înțelegeți lucrurile 4 de spade, un soi de eremit. Meditați! Meditați, odihniți-vă, eventual unii dintre voi posibil să aveți nevoie. Concentrați-vă pe tehnicile voastre de protecție energetică, pe analiza voastră, pe meditație și pe bucuria vieții, pentru că un personaj încă n-a ales. Încă n-a ales. Vă iubește, vă apreciază, dar fuge. Da? 7 de spade și 7 de cupe. Așa crede rațiunea lui. Asta îi spune deocamdată, regele de spade. Nu contează semnul. Un personaj rațional. Rațiunea lui îi spune că e mai bine să stea cu fostul, cu fosta, cu eu știu ce tradiții, chiar dacă poți să se bucure de o dragoste deosebită și de creștere, iau uite, împăratul și împărăteasa lângă voi. Mai dăm o carte pentru prezent. Pentru vărsător, soare, lună, venus, ascendent, nodul nord, în vărsător. Vă rog frumos, nu vorbesc acum pentru niște vărsători bezmetici, dezechilibrați. Știu că sunt câțiva ascultători care ascultă la niște vărsătoare și vărsători bezmetici și dezechilibrați. Nu, nu, eu nu m-am conectat la așa ceva. Vorbesc pentru niște oameni care vor să manifeste temperanță, egalitate, autenticitate. Da? Despre acești vărsători vorbesc, ca să fie clar. Dacă aveți ceva de comentat, că vărsătorii pe care știți voi să nu știu cum, nu despre ei vorbesc.
Îndrăgostit. Și cineva e îndrăgostit. Dar trebuie să aleagă. Ia. Clarificăm prezentul. Mai dăm pe 4 de spade și 7 de bâte. Încă o carte, te rog frumos, pentru prezent. Vărsător, soare. Soare, luna, luna, să ascendem. Un vărsător. Dăm o carte pentru prezent. Ia uite, 4 de... Mai, 4, 4 și 7. Apare adesea 4. Probabil că vedeți unii dintre voi numărul acesta 4, 4, 4. Asta este. În prezent, fiți stabil. Țineți la resursele voastre, la ceea ce aveți mai frumos, mai scump, la ce ați creat voi cu mânuța voastră, la ce ați adunat, da? Faceți-vă timp de meditație, de odihnă. Regina de cupe și 3 de spade. Cineva vă iubește și suferă pentru voi, pentru că este, iar are niște obligații financiare sau de familie, soț, soție, ce-o fi, regele de spade și regele de monede. Ori ei suferă pentru voi? Da, nu, ei suferă, deși vă iubesc. Regina de cupe. Eventual vindecați, dacă știți că ați suferit lângă un soț care va sau șef care a fost mai dur, mai materialist, mai prea rațional, dacă știți că ați suferit lângă ei, vindecați-vă, Regina de Cupe. Vindecați-vă, creșteți vibrațional. Asta înseamnă ce am zis mai devreme. Ieșiți din această energie stagnantă și ieșirea nu exclude, repet, vă bucurați de viață prin această mișcare, dar nu exclude timpul pentru voi. Înțelegeți? Trebuie să vă faceți timp și pentru voi și pentru expansiune. Ca să fiți în echilibru, cu alte cuvinte, manifestat și masculinul și femininul, aici este energie feminină, da? Receptivă la ce se întâmplă în jurul său. Introvertită. Voi cu voi înșivă. Și sfatul este să vă dați timp ca să fiți în echilibru, repet, să și mergeți mai departe. Clarificăm cavalerul de bâte. Sfat, cavalerul de bâte. Interesant. O, 4. Posibil pentru unii dintre voi, ia să vedem. Veți primi comunicare din partea cuiva. Intuiți că cineva de la distanță vrea să comunice cu voi. E atrasă, atrasă și vrea să comunice cu voi. Intuiți. Și știți că acest personaj vrea să vină să vă cucerească sau să atragă atenție. O mare diferență între a vă cuceri și doar a atrage atenția. Dar. Acum depinde de această energie, cum va dori să, cât e de evoluată, cât... Da. Alt mesaj, că am zis că acest sfat este pentru voi. Bucurați-vă de viață, manifestați succes profesional, Regina de monede. Lansați-vă niște produse, niște chestiuni, ieșiți în public și prezentați ceva. Vă veți bucura de apreciere, de succes. Repet, depinde de educația fiecăruia, că aveți un mare preot. Unii dintre voi sunteți foarte educați. Pentru voi vorbesc. Sper că pentru voi în mod special. Da? În plus, faceți-vă timp să și creșteți spiritual. 8 de bâte, să comunicați. Cum am văzut aici, la marele preot, la 7 de bâte, să comunicați cu oameni cu care vi se aprind rotițele, scânteile, care vă stimulează creativitatea, care vă învață să canalizați informații din alte dimensiuni. Da, da. Și acestea odată canalizate și
transformate într-un mod creator, creativ, vă pot aduce succes. Dacă ați avut comunicare cu un personaj aventurier și care a tot avut secrete față de voi, dragii mei, next, skip, concentrați-vă pe carieră și pe voi. The next one. Mergeți într-o altă direcție. Pentru unii dintre voi sfaturi. La capătul setului de cărți, aici este sclipirea. Meditați și găsiți în cărți, undeva, sau pur și simplu, stați pe vârful unui munte, așa cum aș vrea să ajung și eu de ziua mea pe munte, să vedem dacă reușesc. Da? Și vine ideea aceea înaltă. Că ideea este beculețul sau beculețele avertizează că trebuie să vă iubiți pe voi, da? 8 de cupe merge către 9. Către credință, mare preot în suflet, credință în suflet. Poate un profesor spiritual, interesant, dacă vă duceți la o întâlnire cu prieteni, aveți un prieten, prietenă care vă poate fi profesor spiritual. Sau întâlnirea cu cineva. A, ieșiți la o cafea, da? Cu cineva și acolo vă descoperiți un profesor. Să discutați lucruri înalte, da? Iar discuție înaltă. Care vă inspiră să ieșiți din fricele pe care le-am văzut, din stagnarea pe care un personaj, prin lipsa lui de comunicare clară, a creat-o. Și uite așa, rotițele încep să meargă și la un moment dat merg energetic și încep încet, încet să vină și în materie și în 3D și să faceți drumuri. Cavalerul de bâte și 8 de bâte, interesant, ambele apropo de drumuri, da. Măi, mergeți cu mașina, mergeți în excursie pe munte, că tot am văzut, ia uite. Undeva, la întruniri, mergeți. Dar selectați cu grijă, ascultați-vă intuiția între aventurierii care vin, pleacă, pentru că e o distanță, și cei cu care, într-adevăr, puteți aveți succes. Cei care vă apreciază. Sunt multe mesaje, sper că le-ați distins, da? În această poziție a sfaturilor. Hai să clarificăm 8 de spade. Clarificăm exteriorul, cine vă influențează. Un personaj blocat mental. Are impresia că nu găsește soluții pentru că nu vrea să vadă lucrurile dintr-o altă perspectivă, pentru că privește lucrurile rațional. Am văzut regele de spade, dar am văzut și regina de spade lângă spânzuratul, da? Adică, dacă aveți ceva, aveți norocul interesant, ia uite că tot vorbeam de regina de spade. Ați putea să fiți voi, alt personaj cu marcaj în semn de aer, aici, care ar vrea să vină încet, cum ți se iei mai devreme, înspre voi, dacă voi vă doveniți că vorbeam de ea. Dacă voi aveți niște planete, măcar în tranzit sau progresive, în semne de apă, care v-ar putea face mai filozofi, mai spirituali. Altfel, dacă o aveți doar în semn de pământ, e mai greu. Dar aici este. Ar vrea să vină înspre voi. Are o veche pasiune în care sunt două personaje și aceasta este față de voi. Ce vreau să spun? Nu știu, stați un pic să văd ce vrea să spun această informație. E o veche pasiune în care a existat un soi de concurență care e mai învingător ca celălalt. Este stupid să pui două steaguri pe același băț. Mie nu mi se pare normal. Da? E ca și când de tot timpul acolo o luptă. Care e mai puternic? Care e mai învingător? Care atrage atenția? Da? În această pasiune care există eventual față de voi, există un singur steag care ține de înțelepciune, de creștere spirituală, mentală, conexiune mentală. Interesant.
Deci, poate să fie un alt personaj cu marcaj puternic în semne de aer, că de-aia vă atrage, de-aia le-ați atras, ați atras-o în viața voastră, da? Care ar vrea să vină înspre voi, vrea să aibă răbdare cu voi, dar nu găsește soluții. Dacă s-ar putea să le dați voi soluții, nu, este problema lor. Deci, repet, sigur, aici este exteriorul, nu sunteți voi. Mai dăm o carte. Ia să, nu, stați un pic fără de mai aici. Da? Ia uite, 9 de spate. 8 și cu 1, 9. Își face foarte mult griji. Este dor de voi, visează la voi, ar vrea să comunice, dar probabil că... A înțeles cu valetul de spade, beculețele, că voi îi entuziasmați, voi le aduceți echilibru și bucuria, dar învărsătorii pot să fie foarte simpatici uneori și foarte faini. Depinde, repet, de vărsători. Depinde de vărsători, în principiu. Dar aici nu sunteți voi. Cine ascultă pentru vărsător, ați putea să fiți voi aici, apropo. Cine ascultă pentru vărsător, ați putea să fiți voi aici, pentru că aici e influența exterioară. Ne dăm o carte pentru influența exterioară. Cu alte cuvinte, din doi, unul este mai înțelept, mai meditativ și mai puternic. Ia uite, 10 de spade. Voi v-ați eliberat, este 8 de cupe, v-ați eliberat de 10 de bâte, de diavol, aici este. Da. Voi v-ați eliberat de toate câte am spus mai devreme? Ia uite, 10 de spade. Ia uite, s-au și dărâmat cărțile, ați văzut? Asta e un moment de turn. Asta e un turn în viața lor. Dar, pentru unii dintre voi, simt că turnul se întâmplă și în viața lor personală și prin faptul că voi v-ați detașat de ei. Cu alte cuvinte, sunt un soi de două turnuri, 10 de spade și turnul pe care tocmai l-am văzut mai devreme. Ia uite, 2 de spade trebuie să aleagă între stres, gelozii, invidii și a investi cu răbdare într-o nouă relație, într-o nouă direcție, într-o nouă sămânță, a însămânța și a avea răbdare. Nu mai zic la 5 de monede, nu mă mai interesează fricirea, am zis, e un abandon al vostru, al altora, în general, problemele de, ia uite, financiare. Clarificăm 3 de cupe, ce vă doriți? Vărsători. Ce vă doriți? Să vă întâlniți cu prietenii, cum am zis mai devreme, 3 de cupe, da? Să vă simțiți bine cu fetele, cu 8 martie. Ia uite, cavalerul de cupe. Da, să vă bucurați de poezie, de flori, de mesaje frumoase, de parfumul acesta de primăvară, care chiar se simte, chiar dacă ninge afară și e zăpadă. Știți? Eu mă așteptam să fie așa. Acum sunt babele. Asta e. Dar... așteptați pe cineva, vă doriți un personaj romantic, dar acest personaj greu de crezut că poate să fie așa. Prea curând, că poate să fie, cine știe când. Dar voi, dragii mei, concentrați-vă și dragile mele, da? Concentrați-vă pe ce am zis mai devreme, că n-are rost să repet. Ia uite. Blocați-l, regele de spade. Da? Nu zice nimeni să nu fie rațional, dar excesul de rațiune, ia uite, naște Batman. Cioara e faină, e înțeleaptă, mie îmi plac ciorițele, stau de vorbă cu ele că sunt aici în fața apartamentului, în brazii de vis-a-vis. Stau de vorbă cu ele, îmi plac, sunt scumpe. Ba chiar am și o lucrare cu pene de cioară. Dar Batmanul, da, liliacul, tot de la excesul, da? Blocați excesul de rațiune. Trebuie să transformați, iau-te, să puneți capăt, da, unei povești în care cineva a fucit. Da, a fost pasiune, v-a iubit, iau-te câți regi. Regele și regina de bâte, da, multă atracție. Și sensibilitate, și emoții. Și nici nu trebuie să fie semn de apă, poate are doar luna în semn de apă. Și dacă are luna în semn de apă, simte cât un ocean. Însă a fugit. A fugit. Și fugind de pasiune și dragoste, a fugit de transformare. A fugit de renaștere. Că avem aici o renaștere la bază. E problema lor, dacă au fugit și au ales să fie raționali, problema lor. Blocați.
Interesant cuvine mesajul. Dacă e o tendință a voastră de a fi rațional, blocați-vă. Cu alte cuvinte, țineți-vă în frâu mintea. Da, țineți-vă în frâu mintea și bucurați-vă, cum am zis, că aveți aici la sfat și la dorință numai cărți frumoase. Mai viața nu se manifestă doar la nivel mental și prin această energie, da? Trebuie să manifestăm toate elementele. Mai dăm o carte pentru poziția dorințelor. Cavalerul de cupe și trei de cupe. Pentru a vrea să vină cineva să vă scoată la o întâlnire romantică, picnic când e în zăpadă. Eu știu cum o fi, să nu vină ursul. Dar vrei ceva frumos și eu vreau. Înțeleg. Ia uite, regina de bâte. Asta e. Și am văzut asul de bâte. Ia uitați unde s-a deschis. Asul de bâte. Vreți o nouă pasiune? Ia uite, lumea. Lumea, lăsați în urmă stagnările, vreți un nou capitol în care se exprimă, voi, reciprocitate, da? Șase de monede și regina de bute. Da? Parcă ieșise regina de bute, da? Iarăși. De-aia zic, fiți cavaler, cavalere, nu contează, ca să puteți ajunge aici. Da, e frumos. Dar să știți că regina de bute a trecut și prin șapte de bute. A învățat. Interesant că și ea face meditație, are o pisicuță neagră ca și mine. Aici e Merlin. A învățat. În această perioadă a învățat cum să manifeste. Dacă iniția, ce frumoase cărți, vedeți? De-aia le-am și luat și am așteptat. În această bulă a învățat să se protejeze, să-și lucreze energia, plexul solar, și să atragă energie manifestă. Ia uitați, le sunt în aer, acum le are în palmă. Asta e. Regina de bute are încredere. Atrage, tocmai pentru că are încredere. De-aia vi se zice să fiți așa cum am descris mai devreme, ca să puteți ajunge regina de bute. Poate unii pentru voi așteptați un personaj cu marcaj în semn de foc, în mod special berbec, nu musai, dar dau mesaje, da? Care să fie romantic cu voi, așteptați. Și vă așteptați frumos. Iată ce valoare am eu, vărsător, vărsătoare. Da? Am o valoare specială, o conștientizez, am muncit la ea. Dacă ajunge să înțelegeți, este minunat. Da? Și aștept să fiu tratată cu respect, da? Cu romanță de, eu știu, romantic. Da, ceva nou, zero, ceva nou se va întâmpla. Hai să fim nouă la ce cu el, ia. Că dacă tot am lungit-o, nici nu vreau să mă uit la timp. Cât o fi, 40-50 de minute, clarifică-mi nebună. Nebunaticule, nebunatica, cu ametistul în mână. Nebunii, undeva într-un viitor se va manifesta ceva nou. La zero. Într-un viitor. Temperanța și asul de cupe. Da, vă vindecați de cei care v-au mințit și au fugit față de voi. Vă vindecați, ambele cărți arată vindecare, dragoste față de voi și vindecare și echilibru. Și blocați pe cei care ar putea să vină în viitor să o ia de la zero, dar ar putea să fie și prea târziu pentru ei. Blocați acțiunile riscante. Da. Clarificăm pentru că vă găsiți echilibru. Temperanța. A zis, cu credință vindecați acel diavol. Clarificăm împăratul. Ce reușiți să faceți pentru vărsători, vărsătoare. Soarele nu venit să ascende în adunor. 9 de cupe. Asta e echilibru interior și 9 de cupe. Da? Dragoste față de voi. Dar, iubindu-vă pe voi, alt mesaj, cum a zis și mai devreme, atrageți. Iubindu-vă începe să vă reglați energia și atunci funcționați creativ, magnetic, electric și atrageți personaje care 9 și 10, da? Care vă fac fericiți sau amplifică acest sentiment. Ia uite, împărăteasa, creștere. Aveți spor
Unii dintre voi veți avea spor de bani la un moment dat, 8 monede, dacă munciți în această nouă direcție în care vă iubiți, vă apreciați, faceți ce vă place, hobby-urile le transformați în bani, în carieră, în noi drumuri, dar clarificăm și 10 de cupe. Pentru alții este un alt mesaj. Acest împărat, acest personaj puternic să spere la voi, pentru că dacă urmați sfaturile, atrageți altfel de oameni. 10 de cupe, te rog frumos, pentru vărsător, vărsătoare, 10 de cupe. 10 de cupe. Eventual, pentru unii dintre voi, personajul căsătorit trebuie să învețe să se iubească. Și în momentul în care se va iubi și nu va funcționa din tradiție și alte... Da? Ia uite. Regrete, abandon, frici, da? Atunci veți putea să fiți fericiți împreună. Cu alte cuvinte, unii vărsători mai evoluați au de-a face spre multe cărți. Au de-a face cu un personaj care trebuie să-și descopere autenticitatea dincolo de tradiții. Una e credința și alta e religia. 10 de cupe, te rog frumos, clarificăm 10 de cupe. Trebuie să iasă dincolo de această grijă a banilor, da? A stabilității materiale, a imperiilor. 10 de cupe, te rog frumos, clarificăm pentru vărsători și vărsătoare. Ha? Așadar, egalitate, cum am spus mai devreme, am văzut la un moment dat 6 de monede, nu mai știu la ce poziție. Egalitate. Aveți nevoie de oameni care vin cu tot atâta încredere cu cât aveți voi și tot atâta dorință de a se implica. Egalitate. 10 de cupe. Nu mai de ce nu vrei. O dată. 10 de cupe. De două. Ah, hai. 5 de cupe. Asta e. Dacă eu ați sperat în acest condiții, în aceste condiții, tăcerea pe care o văd, eremitul, tăcerea dintre voi și cineva vă atrage atenția că voi aveți o valoare. Trebuie să nu vă uitați valoarea. Să știți cine sunteți. Da? Și să creați, a tu vorbi de creație, da? Să creați continuu, să creșteți. Măcar profesional. Și crescând profesional, dar pe direcția hobby-uri, nu profesii care vă aduc bani, hobby-uri din care puteți să vă câștigați alte experiențe, veți descoperi noi sensuri acestei valorizări a voastre. Dar e un personaj care speră la voi, căsătorit încă. Dar și voi ați sperat că o să fiți fericiți. Și această speranță, această iluzie v-a adus numai dezamăgiri. 5 de cupe. Dragii mei, depășiți. Depășiți aceste dezamăgiri și, repet, găsiți-vă stabilitatea și fericirea în voi. Nu mai căutați să vă facă cineva fericiți. Repet, în momentul în care voi veți fi fericiți, veți radia fericire și vor vrea mulți, mulți să fie în preajma voastră. 2 de cupe. Un nou capitol. Ia uite, apropo de reciprocitate și egalitate. Atunci când vă veți vindeca de această, de abandon, de ce au mai fost, le-am tot spus pe toate de nu știu câte ori, atunci va veni un personaj să manifeste. Cine o fi, că e din trecut, dar cam greu. Cred că cineva din trecut va veni prea târziu. Ar putea să fie ceva nou, un suflet pereche, da? Într-un nou capitol. Doritor să ofere reciprocitate și nu doar, și stabilitate. Să facă călătoria vieții lor înspre voi. Cine nu vrea, nu vrea. Și această călătorie, faetonul, este evidențiată și de roata norocului. Dar, repet, dacă vine cineva prea târziu, voi o să fiți cu altcineva. E problema lor. La un moment dat. Și în primul rând, ia uite. Apropo de divinitate, de male preot. Și de luna nouă în pești, da? Crește spirituale. Conectați-vă la frecvența divinității, spiritualității. Vorbiți mai puțin. Vărsătorii au tendința să vorbească mult.
și simțiți mai mult. Și simțiți ce e în voi, apropo, da? Cum am zis la prezent, simțiți mai mult ce în jurul vostru. Toate aceste cărți asta arată. Deocamdată. Și pe urmă, sau din când în când, treceți în energia aceasta despre care am vorbit. Și dacă personajul respectiv încă e în relația karmică și nu se poate deschide și ține la voi, dar e defensiv, e problema lor, dragii mei, dragile mele, era o melodie, vai, cum îi spune, stați, dați-mi încă un pic și închid după aia video. Take the road, Jack, da? Sau keep, nu, keep the road, Jack. Don't come back, no, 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 no. Da. Vă doresc dragoste, pace, o oră, creștere spirituală, pa!